Salut! Eu sunt Ariel și recent am vizitat Veneția de unul singur. Dacă vizitezi Veneția între octombrie și martie, există șanse foarte mari să observi fenomenul cunoscut sub numele de Aqua Alta, în traducere liberă, apă înaltă. Vei avea apa ajunsă până la călcâie, vei tremura de frică, vei avea senzația că te vei scufunda odată cu tot orașul. Dar localnicii îți vor spune să te calmezi, căci fenomenul de Aqua Alta e ceva firesc care se întâmplă de când lumea și pământul în Veneția. Și așa și este. Se pare că există dovezi de apă înaltă prin Veneția încă de prin 589. 200 de ani mai târziu, prin 780, apare prima descriere detaliată a fenomenului de apă înaltă. Iar prin anul 1200, apa este descrisă ca fiind mai înaltă decât un om. Aqua Alta a atins cotele sale maxime de aproape 2 metri în 1966. Acest fenomen are la bază 3 mari factori. Primul este factorul astrologic. Luna, soarele și planetele din jur toate afectează nivelul apei de pe întreaga noastră planetă. Factorul geofizic, care mă depășește cumplit, dar are de-a face cu geografia unui spațiu, presupun. Și factorul meteorologic, adică cât de tare bate vântul, cât de tare plouă, dacă e furtună în Marea Adriatică și vine toată apa spre Veneția sau nu, etc. etc. Este foarte adevărat că Veneția se scufundă încet, dar sigur. Numai în secolul 20, adică între 1901 și 2000, Veneția s-a scufundat cu 10 cm. Și în medie se estimează că Veneția s-a tot scufundat cu câte 1 milimetru pe an, mai puțin în ultimii ani, când a început să se scufunde cu vreo 2 mm pe an. Câtă matematică. Dar din nou, această scufundare aparent înceată și pasivă n-are nicio legătură cu inundațiile tot mai dese. Ideea este că dacă ajungi prin Veneția și auzi vreo sirenă, ține-te bine. E posibil să te uiți măcar un pic în Adidas. Altfel, desigur că venețienii au învățat să prezică cu exactitate momentele în care nivelul apei va crește și au sisteme foarte bune puse la punct ca să se anunțe și să se ajute reciproc. Un om normal, ca mine și ca tine, probabil că ar fi plecat de mult din Veneția. Dar se pare că pentru venețieni există o plăcere în a trăi în această frică constantă că poți să fii inundat. Dacă vrei să vezi Veneția cât încă este deasupra apei și nu sub apă, atunci pur și simplu vizitează-o cât mai repede.